Pot să mă așez lângă dumneavoastră? Dacă nu vă e frică de ghinion. Tocmai am scăpat de el, cred că sunt imun. Ce se mai poate întâmpla? Nu vreau să știu ce ați pățit, am destulă pe cap. Nu spuneți asta, de ce sunteți pesimist? La restaurant oamenii trebuie să fie veseli și bine dispuși. Ușor de spus, nu și ghinioniștii ca mine. Puteți să vă descărcați, n-am nimic mai bun de făcut. Avem o noapte întreagă la dispoziție. În afară de asta sunt și un foarte bun ascultător. Păi, am fost internat în spital 2 săptămâni. Uh-huh. Am ieșit din spital abia dimineață pentru petrecerea asta. Uh-huh. Când să plec acasă, s-a stricat mașina. Nimic nou, asta am pățit și eu. Stați puțin, n-am terminat încă. Am luat un taxi, uh-huh, dar a fost oprit pentru viteză excesivă. Șoferul a spus că eu sunt de vină și am plătit eu amenda. Poate aveți ghinion cu mașinile. În niciun caz. Am continuat drumul pe jos, uh-huh, și ajuns acasă, am rămas blocat în lift. Uh-huh. După o oră de așteptare, am fost eliberat. Când am vrut să deschid ușa, cheia s-a blocat. Am chemat administratorul care a spart ușa. Uh-huh. Toată ziua n-am putut ieși din casă până s-a schimbat iala. Dar în casă ați fost în siguranță, sper. Nici vorbă. Toate aparatele s-au stricat. La început, mașina de spălat. Uh-huh. După ce am inundat tot palierul, l-am spălat cu mâna și am pus hainele la uscat. Uh-huh. Am respirat ușurat, convins că am păcălit ghinionul. Dar când să calc hainele, fierul de călcat nu s-a încălzit. Asta se poate întâmpla la toată lumea. Da, dar nu în aceeași zi. M-am întrebat ce e de făcut. Am pus la loc sigur aparatul, mm-hmm, de ras, mașina de tuns. Din cauza asta nici nu sunt bărbierit, mm-hmm, și aranjat. Mm-hmm. Nu m-am atins nici de soba de gătit. Am răbdat o foame cumplită. Noroc că aici e mâncare destulă. Și cum s-a terminat ziua cu ghinion? N-am apucat de fumat.